Lumea în care trăim ne oferă în fiecare zi surprize, unele mai plăcute, altele mai puțin. Toate acestea ne impun să luăm decizii care ne afectează afacerea, familia sau viitorul nostru. Conform statisticilor, 90% dintre oameni nu știu cum să-și atingă obiectivele sau sunt nefericiți. Iar problema lor este că nu au principii sănătoase. Poate ai falimentat compania sau treci printr-o criză de familie sau nu știi în ce să investești timpul și resursele. Pandemia din anul acesta a dat la o parte o mulțime de cunoștințe și tehnici care nu mai sunt utile pentru a fi de succes. Ce facem atunci? Apelăm la principii sănătoase care sunt funcționale în orice context al vieții. De aceea, începând cu 10 septembrie, vă invităm la o serată online care va avea loc în fiecare zi de joi la ora 19:00, unde vom învăța și discuta despre cele 10 porunci pentru întreprinzători de autorul Mario Brulman. Vom discuta, vom învăța și vom ști cum să aplicăm principii sănătoase care funcționează de mii de ani în orice context și vă pot aduce liniște. Principii care vă pot ghida în orice decizie ce vă costă afacerea, familia sau succesul. O investiție de doar o oră pe săptămână, dar care pot schimba lucruri. Participarea este gratis și vă puteți conecta împreună cu toată familia sau cu întreaga echipă. Înregistrează-te acum ca să știi cum poți participa și tu.